Salutare, astăzi am să vă arăt un prun renglod galben din Italia. Deja văd că începe să pârguiască. Vedeți ce mari sunt. De-abia aștept să văd ce gust au. Este prima dată când rodește. Este altuit acum 2 ani. Să vede ce frumos e. Este altuit, e un prun stainy. Am 4 soiuri de prune în el. Dar văd că la stainy anul ăsta nu prea a mers bine. Au rămas mici. Dar în schimb, rengulotul i-a mers foarte bine. Aici am un soi de toamnă, se vede că sunt verzi. Aici este alt soi de vară. Iar acesta este stainy, care este verde, nu s-a copt, mai durează. Acum am să stropesc puțin de moniloză. Deja se vede că deja a făcut efectul. Moniloza își face efectul. Acum mai trebuie să mai crească. A fost plin de flori, dar a căzut, le-a scuturat vântul. Aici tot așa am un prun renglut altuit de jos, de aici la bază. Este altuit în semi-populație perfecționată. Aici este un gutui altoit, primul an pe rod. Este altoit acum 2 ani, la fel și acest păr. Aici tot la fel am altoit acum, asta e de anul trecut altoit, asta mare e de aici. Este altoit în august. Tot așa este un renglod galben. La toamna am să-l mut. Este altuit pe corcoduș. La fel și ăsta, tot la fel, tot renglod galben. Tot același soi care a fost în prun stainy.
Aici sunt pe Renapoca. Am întoit acum 4 ani. Este altoit pe gutui. Deja văd că începe să schimbe culoarea, să îngălbenească puțin. Aici tot așa este un gutui care nu prea merge, cred că este, a fost afectat de focul bacterian. Sper să își revină. Acesta este gutul care este, deci care nu este altoit. Deci pomul care este, acesta este soiul de gutui. Aici este un alt soi de pere de toamnă, nu știu soiul cum îi spune, dar este foarte bun, se vede ce frumoase sunt. Trebuie deja să-i pun o proptă că o să se rupă, s-a îngreunat foarte mult. Este altoit sub coaje, acum cred că 3 ani, este al doilea an pe rod. Așa aici. Aici am pus în noi dormind un păr din Anglia cu un ferice. Este un soi foarte bun, un soi mare. Sper să se prindă. Aici aici văd că mi s-a prins un altoi tot din același soi din Anglia. Deci crescuse, plecase în vegetație și după o ploaie s-a ofilit și văd că acum a dat din nou. Sper să reziste, să-i dau cu puțin tratament. Aici tot așa este un păr napoca, dar anul ăsta văd că n-a mai rodit. Iar aici am de jos altoi de jos. Se vede că este altoi de jos, deci este separat de tulpina. Am pus tot așa de rezervă un gutui altoit, se vede ce frumoase sunt. Se fac și o poză. Și se vede și diferența la frunză. Deci vedeți aici diferența la o frunză de gutui altui sănătoasă. Ce frumos este. Și în acela afectat. Deci se vede acest pom, deci gutuiul acesta, din care am luat altoiul, de le-am altuit pe acel mic. Se vede că este afectat de focul bacterian. S-ar putea să aici să fie cauza să aibă ceva putregai. La mână cred că o să-l retez mai jos. Deci acest gutui a fost altoit de aici acum 4 ani. Sper să își revină, dacă nu o să-l retez mai jos de aici și o să las decât această ramură pentru a prinde putere. Deci cam asta a fost. Dacă v-a plăcut, nu uitați să vă abonați la canalul meu. Să vede ce frumoase sunt. Până la un alt videoclip, vă spun la revedere, sănătate și numai bine!